Oh, frate, oricum o să pierdem. Sunt obișnuit să pierd. Mi-a dat-o. Clar mi-a dat. O să mai încerc un match totuși. Deci l-am de 10 acum. Cât îmi trebuia la 10? 160. Mai trebuie încă 22. Dar nu la bounty. Le face la solo. Să văd cum stă. Oh, frate, e boc, nu cred. Aceste rânduri de energie. Acolo, acolo. Nu mai țin. Nu-mi ratat. Dar totuși am luat din viață. Noapte. Ce stau ascuns. Poate o să mă vadă. Ce showdown. Aici pierd cel mai mult. Am mai făcut showdown-uri care am ieșit pe locul întâi. O să nu descoperesc. O să-mi descoper, o să-mi abandonez, vai că m-am păcat. Practic, după cum vedeți, eu stau pe o pernă. Frate, mă enervează netul. Totul era, să spunem, 8 metri de mine, fiindcă este într-o cameră alăturată de a mea. Și tocmai în perete. Frate, nu vreau să pierd. Nu am cum să pierd cu Sprout. Doamne, i-am încurcat numele. Cu Nani. Bine, mai trebuie 3 victorii. 3 victorii. Și mai trebuie încă 103. Nu, încă 142 de puncte pentru a lua pe locul la mine. Pentru a lua următorul box, mega box-ul. Deci am spus strânge în jur de 15 cu cele ultimate, dar nu știu dacă o să mă țin de promisiune. Aceștia sunt cei care mi-au dat în timpul meciului și refuzat, sau nu? Da, când eram în timp de meci. Sau pe punctul când am fost în meci. Frate, ce reclame. Nu asta aici. Nu, m-am uitat să la shop. Vreau să mă uit să văd pentru ce s-ar merita să strâng aceste star power, aceste da, star aș vrea să se pentru un skin, dar îmi merește din cutii, pentru că pe Dynamite, pe ăsta, pe Barley pe Wizard Barley l-am nimerit, nu acesta.
acesta l-am nimerit într-un box. Pe acesta l-am luat cu gemuri, la fel și pe Barley Tower. Am luat cu Barley Tower. Pe acesta pe Golden Barley. Frate, eram pus degetul, nu știu, de nu trebuie. Nu voi mai juca la fel, voi face un duo. Dacă termină misiunile cu ceilalți, termină cele viitoare. O, frate, ce mi-a dat. Du-te, mai frate sau soro. Mai cu soro sau frate, habar n-am ce e. Ia-o mai repede până nu ți-o ia altcineva. Practic, căștile mele au origine la firul de conectare de peste 1 metru. Și mă cam încurcă, puteți să vedeți dumneavoastră și voi, că este foarte lung. Să face și un... o, frate, o să-mi pierd acolo armări după la acela. O, frate, deja am pierit. La fel și amica. Dar nu e nimic, pentru că am 11-3. Am creat totuși 3 puncte, 3 trofee. Grație. Da, nu o să mai joc cu Nani și voi juca cu Dynamo. Și voi încerca la solo. Au, frate, e nașpa când pierd. Dar totuși, m-am plictisit și să joc. O să joc și altceva. Deci, eu am fost Cătălin și nu uitați un like, un comentariu și să vă abonați în caz că n-ați făcut-o. Mă ajută foarte mult. Dacă ați pune și un comentariu cu părerea dumneavoastră, dacă v-a plăcut fața și felul în care am vorbit despre Brawler și restul. Eu am fost Cătălin și vă las. După că, o frate. Bine, goodbye.